Pentru iluminarea zonei în care lucrăm, putem renunța la vechiul sistem de iluminare cu becuri sau chiar cu tuburi neon și înlocuim cu LED-uri. Construcția unui sistem de iluminare prin LED-uri și reglajul intensității luminoase cu un controler PWM. Aici e schema electrică a unui panou cu 78 de LED-uri de tipul 50-50. Aceste tipuri de LED-uri tip SMD au 6 pini de legătură și fiecare capsulă conține 3 LED-uri. Deci, practic avem 78 de LED-uri, fiecare cu câte 3 LED-uri, fiecare capsulă. Panoul PCB e realizat printr-o metodă mecanică, deci de îndepărtare a anumitor zone acoperite cu cupru cu o pânză de bonfire. E foarte simplu, se pune aici un liniar, o riglă metalică și se freacă zona respectivă cu partea ascuțită a pânzei de bonfire și vom crea niște șanțuri. Iar în zona aceasta va fi lipit LED-ul. Aici am două panouri realizate. Aici un panou cu LED-urile lipite. Deci, în zonele respective, să lipesc LED-urile. LED-urile lipim pur și simplu în paralel, fiecare LED în parte și în serie câte 3 cu o rezistență de 150 de ohm pentru tensiunea de 12 volți. Aici am sistemul de iluminare prin LED-uri, 6 panouri, fiecare cu câte 78 de LED-uri. Fiecare panou ia în jur de 700 de mA la 12 volți. Rar îl folosesc la maximul de iluminare, la 12 volți, datorită intensității luminoase destul de ridicate. Dacă lucrăm la intensitatea maximă, după o oră și ceva, simțim ceva probleme, așa, oboseală ochilor. Dar de ce am folosit atâtea panouri? Nu le folosesc niciodată la 12 volți, le folosesc la o tensiune mai mică, datorită unui controler PWM, ceea ce duce la o durată de viață imensă. Poate să dureze, nu cred că exagerez, dar 10 de ani la intensitate, de ce să zic eu, 50%. Adică ele sunt mult alimentate sub intensitatea maximă a lor, ceea ce nu va duce la o distrugere a lor în timp. Am mai realizat acum mulți ani de zile cu LED-uri în prize și întrerupătoare și am încă un LED care funcționează de 30 ceva de ani într-un întrerupător, dar bineînțeles că și-a mai schimbat din intensitatea luminoasă. Deci fiecare rând de LED-uri, câte 3, avem o rezistență, cum am zis, de 150 de ohmi. Aici sunt legate, ele par în serie, dar au o priză mediană, care e minusul, iar la capete e plus 12 volți. Controlerul l-am mai arătat în ceva filmulețe. Se poate folosi
în foarte multe scopuri, atât de la becuri, motorașe și alte circuite, alți consumatori. Acum l-am folosit pentru panourile cu LED-uri. Aici este exemplificat un singur MOSFET, se pot folosi mai multe în paralel și vom obține puteri uriașe. MOSFET-uri care au 50, 60, 70 de amperi, deci dacă numai 50 de amperi MOSFET-ul și folosim 4 bucăți, dacă avem 200 de amperi, aici avem circuitul PCB a controlerului, dar cu două MOSFET-uri, deci sunt în paralel. Aici în schemă numai un MOSFET l-am reprezentat, aici sunt două legate în paralel, funcționează perfect. Sistemul de iluminare al laboratorului meu l-am realizat, deci, pe baza schemei prezentate, aici într-o cutie închisă. E o cutie de la o sursă de tensiune. Am montat aici un potențiometru și deasupra potențiometrului avem un voltmetru. L-am rigat în așa fel încât să-mi arete undeva maximum de încărcare pe LED-uri până la 100%. De fapt, e tensiunea 10,1 volts, dar e în așa fel reglat voltmetru de nu dă tensiunea 12 volts, dar îmi dă undeva așa un prag în procente, ca și grad de încărcare pe LED-uri. E mai util în sensul că ne dăm seama cam cât la sută avem încărcarea pe panourile cu LED-uri. High power pentru că merge deci până la 100 de amperi. Bine, nu este necesar că mai mult de 5 amperi nu am pe toate LED-urile. Controlerul respectiv, voltmetru, iar sursa pe care o folosesc e o sursă de la calculatoare, care dă tensiunea de 12 volți, dar în jur de 18-20 de amperi ca și putere de ieșire, deci suficientă pentru ceea ce folosesc eu. Am montat un radiator, deși în mod normal nu este necesar, pentru că nu am consumul așa de ridicat, dar în situația în care vreau să folosesc consumatori mult mai mari, atunci este util, nu am decât să conectez pe ieșirea respectivă consumatorul respectiv și montajul duce fără probleme. Deci sursa de tensiune. Aici am mai construit încă un generator PVM, un controler pentru aprinderea panourilor cu LED-uri. Acestea le-am montate în perete, niște vechi monitoare de calculator, dar LED-urile sunt pe laterale. Iar de aici am posibilitatea reglajului independent pe fiecare panou luminos. În cazul de față, un controler dual, o sursă de putere tot de la PC-uri, în jur de 20 de amperi. Iar aici avem voltmetrele. Ele sunt legate pe pinul de descărcare a circuitului LM555. Deci pinul de intrare de măsură a voltmetrului este legat pe pinul 7 a circuitului 555. Iar de acolo, prin rotirea potențiometrului, avem de fapt o ducere către masă a
tensiunii respective, ceea ce duce și scăderea tensiunii pe voltmetru. Și în cazul de față am folosit tot câte 2 bucăți de MOSFET-uri pe canal, un radiator mai mult simbolic, cu rolul de a ține MOSFET-urile fixe pe placă, pentru că au 3 piciorușe, dar în situația în care avem de lucru prin carcasă, putem să le îndoim. Deci o prindere mai mult mecanică decât rol de radiator termic. Pentru că panourile nu consumă mai mult de 20-30 de mA, dar, cum am zis și la celălalt circuit, am folosit MOSFET-uri ca să poată să ducă orice consumator cu intensități mult mai mari față de cât îl folosesc pe moment. Aici avem 2 tensiuni de 12 volți. De ce? Pentru că putem să folosim o tensiune și mai mare dacă folosim, de exemplu, panouri pe 24 de volți și tensiunea limitare a circuitului normal, deci a circuitului, a elementului electronic a controlerului pe 12 volți, iar alimentarea pe panouri poate să meargă în funcție de panourile folosite. 12 volți, 24 sau o altă tensiune la care sunt alimentate panourile luminoase.